3, 2, 1 și salutare toată lumea, eu sunt Ștefan și astăzi sunt alături de prietenul meu, Marius, și jucăm Stomp. Am schimbat serverul, Buzonul nu, nu mai suntem pe Buzon. Eu am level 4. Mi-a furat remorca, bă. El are level 1. Mi-a furat remorca. Voi? Mi-a furat Cine? remorca, nu știu, mi-a furat remorca. Trebuie să renunț la cursă, da. Unde ești? Că nu te mai văd. V-am urcat, mă duc din nou la tracker. Ok, mă duc să fac asta. Bă, Zonunu! Cine vrea să joace cu noi, Skype în descriere. Da. Mi-am schimbat serverul deoarece mi-a spart contul pe ăla, mi-a dat și bani pe el și da. Și l-ai prins și de bug-uri. Dar mai șmecher Buzon, nu? Mult mai șmecher. Marius, Zi. nu vrei să ne plimbăm noi în episodul ăsta mai bine? Eu zic să muncim. Ok. Să facem Despre ce să discutăm? jumătate să muncim și pe urmă, nu știu, ne distrăm. Manele! Așa. Marius. Mi-a ascuns manele, Marius. Nu, acum nu. Deocamdată. Și așa mi-am Știi chef ce de să... mărit. Mai ții minte Black Window, nu? Ce? Mai știi melodia care trebuie să o punem, nu? La sfârșitul lui. Da. Ești pregătit cu ea? Încă. Să mai cât filmăm, nu văd, sper că nu vă deranjează. Am filmat deja 2 minute, Marius. Oh. Șmecher. Videoclipul 10 minute? Astăzi Cum zice că se numește melodia? Black Window de la Trap Nation. Uitați? Nu, știam că nu trebuie nici. Nu facem reclamă aici. Hai că la carieră. Păi, acum iau pe acolo pe câmp. Webcam, îmi pare rău, nu pot. Aveam unde webcam, dar nu-l folosim deocamdată. Adică cine se uită la videoclipurile mele, nu? O să știu pe acolo niște oameni care să uitați niște. Trebuie să ai și o activitate. Da. Eu știu ce fac? Mi-am aprins un pic mașina. Nu e pe ăsta. Ce level ai tu? 2. Asta este dos. Asta e că am făcut mai devreme level 4. Eu am 0 din șans la level 4. Am în bancă 476 de dolari. Am 200. Bag 37 de dolari. Nu, 43 de dolari în bancă. Și ne plimbăm. În episodul ăsta vreau doar să prezint serverul. Și să... da, dacă vreți să intrați pe server și căutați cel mai profitabil job, vă recomandăm Tracker. Da. Carieră, locul 2. Ni la voi. Și după ars dealerul și... Bună iară! Da. Mi-a luat foc, fac repede așa. Hai, bă, frate. Ce? Mi-a luat foc pe Daniel. Și mai tuning acum. Nu. Stai, bă, cum am parcat sus, am uitat. Ia dă-ți înapoi mașina. Să vadă și mașina ta. Dă-i slash V și...
Asta e a mea. Asta e mașina mea și asta e a lui Florin. Marius. Marius. Îi zic Florin, dar nu știu de ce, dar Florin Cocalaru. O să fie Marius Cocalaru. Să vedem cât am filmat 5 minute, Marius. Marius, 5 minute în care n-am făcut nimic, Marius. Nu ai făcut nimic, am făcut. Bă, taci. Eu am muncit. M-a dus să-mi iau skin. Eu am skin. Îmi iau skin de cocalar, sta să vedeți. Skin de cocalar? Unde trebuie să-mi iau mă skin? Mi apare pe hartă ca cine. Uite de ce am. Uite-mă, uite așa, o las aici ca să-i șmecher. Și despre ce să vorbim? Despre manele. Hai mă, Marius, ce manele îți plac ție? Nu știu. Hai mă, zi-mi o manele care îți plac ție. Cocalar, bă, n-avem niciun skin de mecher de cocalar. Sau de Aurolac, hai să ne luăm skin de Aurolac. Mi l-aș lua pe site. De boschetar azi. Da, aveam un Aurolac, un boschetar în ăla. Bă, eu o să fac level 5, la level 5 stau licență de arme. Și o să fii bodyguard-ul. Meu, bodyguard. O să dau rocul să iau licență de arme. Păi dar îți ai level 7 ca să dai rob de. Da? Oh, fuck. Bă, dar nu mai găsesc skin-ul ăla de cocalar cu... Ia ziceți, îmi place skin-ul meu. Terminăm aici cu episodul. 7 minute, hai că mai sunt 2 minute, nu? Florin, când zic... Marius. Zi. Când zic... Ha, ha! Când zic ceva așa, un zgomot, să știi că o să fie finalul, da? Nu faci așa. Ok. Stăm aici, facem uite așa. Hai să facem. Hai un pic. M-am intrat pe Google. Da, eu dansez aici pentru fani. Uite, fanilor, dansez pentru voi. Da, chiar dacă nu am fani, eu tot dansez pentru voi. Uite ce dansează. Ce zice asta? Ce muzică ziceai? Hai mă, o manea ceva. Ce are, mă? Nu eram o comandare. Nu mă, nu băga, bagă-o pe aia de la Trap Nation. Bine. Ne uităm la mare. Da. Și cred că cam atât cu episodul de astăzi. Eu am fost Ștefan, el a fost Marius. Bye bye.